Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De-a lungul timpului m-ați tot întrebat când fac un build. Ei bine, astăzi construim un calculator, un sistem de la zero. Nu o să fie un sistem ultra high-end, ci va fi un sistem ce poate să ruleze jocurile Full HD și cu detaliile date pe maximum. Este un sistem powered by Asus, orientat în jurul unui 11600K, un i5, iar componentele, majoritatea componentelor vitale sunt, cum am spus mai devreme, de la Asus. Adică un TUF Gaming 3060 de 12 GB, o sursă TUF de 750W bronz, una bucată Asus Prime B560, iar pe partea de stocare avem un Kingston A2000 și Corsair Vengeance Pro la 3600 de MHz. Răcirea, un Gamax L120 și toate aceste componente vor fi asamblate într-o carcasă tot de la Asus pe nume TUF GT301. Este o carcasă care seamănă mai mult cu un drop din elicopter decât cu o carcasă de sistem. Este de gaming. Pentru a asambla un sistem ai nevoie de câteva scule simple, cum ar fi una bucată sfic, una bucată șurubelniță și eventual un cutter să tai plastice, ambalaje și așa mai departe. De asemenea vei avea nevoie și de șoricii dacă îți pasă de cable management și dacă ai sau nu la îndemână aceste benzi cu arici. Mie mi-au rămas de-a lungul timpului, așa că le voi folosi și pe acestea. Și pentru că tot vorbeam de carcase, hai să desfacem acest mini monstru de TUF. Următorul lucru pe care trebuie să-l facem este să desfacem cutia, să scoatem placa de bază dinăuntru, să o punem deoparte și în cazul în care nu ați mai asamblat sisteme, fiți foarte atenți la pagina cu pini. Acum că am montat procesorul, trebuie să pregătim placa pentru montajul răcirii. Asta în cazul în care ai o răcire aftermarket și nu folosești una stock. De exemplu, acest procesor a venit fără ventilator stock, care de obicei intra în aceste găuri. Noi, folosind o răcire aftermarket, trebuie să pregătim placa și anume să-i punem această piesă, care este și pentru AMD și pentru Intel, de desubt. Însă, mare atenție! Acest procesor are socket LGA 1200. Există posibilitatea ca răcirea voastră să fie făcută înainte de ieșirea pe piață a socketului respectiv. Însă, acesta 1200 este compatibil cu 115X. Ca să știți, în cazul în care aveți această răcire care se numește Gamax L120V2, în manual nu este acest socket 1200. Deci, trebuie să fii atent unde pui șuruburile și alegerea găurilor pe care tu trebuie să o faci. În cazul nostru, trebuie să folosim gaura corespondentă pentru 115X. Așadar, 115X este compatibil cu 1200. Am terminat să montăm șuruburile și să punem aceste bucăți de plastic / cauciuc. O vom lăsa deocamdată deoparte. În orice caz, pentru că tot suntem la acest capitol, SSD-ul nostru se montează pe placa de bază. Acum că am terminat de montat SSD-ul pe placa de bază,
Placa în sine este pregătită să fie montată în carcasă. Înainte de toate, trebuie montat scutul pentru porturile plăcii de bază. M-am asigurat că piciorușele de sprijin se potrivesc cu găurile plăcii, apoi am pus-o pe poziție și am fixat-o cu șuruburile corespunzătoare. Am pregătit sistemul de răcire și am folosit o folie de protecție pentru a sprijini pompa de apă cât timp poziționez și fixez radiatorul. Mai departe, am aplicat pastă termoconductoare pe suprafața de contact a procesorului și am dezlipit folia de protecție a pompei. Am aliniat pompa cu cele 4 șuruburi de fixare și am strâns la mână piulițele din kit, ca apoi să folosesc șurubelnița pentru a fixa definitiv componentele, asigurându-mă că forța de strângere a celor 4 șuruburi este similară. Pentru că spațiul este destul de limitat într-o astfel de configurație, am fost nevoit să conectez mai întâi mufa de alimentare pentru procesor, iar apoi să montez ventilatorul sistemului de răcire. Motivul? Într-o altă poziție, conductele blocau accesul la un port RAM, ori fittingurile loveau radiatorul de aluminiu. Așadar, am făcut un compromis în ideea în care ventilatorul se demontează destul de ușor. Mai departe, am pus cele 2 plăcuțe RAM în sloturile indicate în manual pentru configurația Dual Channel și am pregătit placa video pentru montaj. Am conectat mufa de alimentare și am mers mai departe către treaba de care fugim cu toții: Cable Management. Am folosit șoricei și benzi cu arici pentru a fixa cablurile pe traseul lor. Din fericire, carcasa are suficiente locuri de prindere pentru o astfel de operație. Culoarea șoriceilor am ales-o albă, deoarece contrastează mai bine pe negru, fiind astfel mai ușor de identificat punctele de prindere. Asta în cazul unei eventuale intervenții. În final, sistemul a prins viață. Mai departe putem să mergem către configurarea sistemului de operare, iar apoi să mergem către teste sintetice și gaming. Ca de obicei, voi începe cu Cinebench, unde am scos 11.168 de puncte în multicore și 1.562 de puncte în single core. TimeSpy, 8.790 scorul grafic cu 8.853 scorul total și în final avem și Firestrike cu 21.165 de puncte scorul pentru placa grafică cu 18.560 de puncte scorul total. Nu e rău, nu e rău absolut deloc. Hai să vedem cum se descurcă în gaming. Am ales câteva jocuri, toate au implementată o formă sau alta de RTX și DLSS. Ei bine, se pare că am subestimat acest sistem la începutul videoclipului când am spus că rulează Full HD. Ei bine, este în stare să ruleze 2K. Și primul joc pe care l-am testat este Cyberpunk. Este jocul meu preferat când vine vorba de bug-uri și orice alte chestii amuzante care se pot întâmpla. Spre exemplu, mașinile care se văd în depărtare sunt randate la o rezoluție mică de tot și nu se apropie niciodată de tine. Și dacă vrei tu să te apropii de ele, e bine, nu le vei găsi niciodată pentru că dispar de pe hartă. În orice caz, jocul rulează la o rezoluție 2K și totul este dat pe High, Psycho și Ultra. Hai să ne uităm puțin aici în setări pentru că aș vrea să vă arăt ceva. În tabul cu setări grafice, jos de tot, avem o opțiune pentru DLSS, Ultra Performance și la capătul celălalt avem Off, Auto și Quality. Ei bine, am observat că jocul, dacă îl dau pe Quality, am undeva între 30 și 40 de cadre pe secundă cu spike-uri mai mari către 45, aproape 50, dar nu ne interesează acest lucru. Ce vreau să spun este că, indiferent de setarea pe care o faceți în acest joc, când vă uitați în depărtare, elementele sunt randate la o rezoluție foarte mică. Cum ne apropiem de ele, puteți observa, de exemplu, copacii de pe partea dreaptă, că devin din ce în ce mai clari. În depărtare, din nou, se văd elemente care se randează odată cu distanța mai mică de apropiere. Ce am făcut a fost să mă duc în setări și să dau opțiunea pe Performance și au crescut FPS-urile între 50-55, în anumite zone am atins chiar și 60 de FPS-uri și nu mi se pare rău. Nu mi se pare rău în ideea în care jocul oricum îmi aduce aminte de Vice City. Dacă mai țineți minte și mergeați pe autostradă sau pe stradă, pe unul dintre bulevardele Hărții
din Vice City, mașinile se randau și apăreau în fața voastră și era cam greu să stai să ocolești traficul. În orice caz, jocul se mișcă foarte, foarte bine, iar temperaturile nu sunt deloc grele. 57 de grade pentru placa video și 67 de grade pentru procesor. Mergem mai departe către control, unde jocul s-a descurcat foarte bine. Ce-i drept este datorat și faptului că jocul în sine este destul de bine optimizat. Hai să ne uităm la setări, display. Totul este dat pe high și pe valoarea lui maximă, iar render resolution am setat-o pe high quality, cum ar veni echivalentul opțiunii high quality la alte jocuri. De ce? Pentru că rezoluția de randare este ceva mai mare. În orice caz, 60 de cadre pe secundă, 2K, totul la maximum, mi se pare mai mult decât bine pentru acest sistem. 59 de grade pentru placa grafică, 57-58 de grade pentru procesor. Jocul nu sacadează, nu am absolut nicio problemă. În schimb, am observat că am avut pentru câteva momente un drop la 48-49 de cadre pe secundă. Cel mai probabil o să mor în curând și după ce am luat somn, mergem mai departe să ne jucăm Metro Exodus. În Metro Exodus, aceeași poveste ca și în celelalte jocuri. 2K, totul pe high, fără V-Sync desigur și cu motion blur la un nivel cât mai mic, DirectX 12 activat, Ray Tracing pe Ultra și DLSS de asemenea activat. Deși înțeleg că în anumite jocuri nivelul de dificultate poate fi catalogat și în funcție de zonele unde poți să salvezi sau nu poți să salvezi, cel care a inventat funcția de Quick Save, Quick Load și cel care a inventat funcția aceasta automată, e bine să-i dea cineva o statuie, să-i construiască o statuie și câte una pentru toți dezvoltatorii care implementează această funcție. Pentru că tocmai ce am murit și pot să-i reintru în acțiune fără absolut nicio problemă. În final ajungem și la Battlefield 5. Aici țin să menționez că, surprinzător, opțiunea de Nvidia DLSS este valabilă, funcționează și o pot activa. Restul, evident, totul pe ultra și iar ultra. Și după câteva momente de așteptare am pornit meciul de Battlefield 5. Ador luneta în acest joc, chiar dacă mie personal nu mi este de absolut niciun folos. Observ câteva momente de lag și sacadare, dar cel mai probabil este datorită serverului, în ideea în care i-a luat ceva timp să încarce resursele. Uite că am ieșit de aici, din această peșteră / bază, ne îndreptăm către câmpul de luptă cu aproape 70 de cadre pe secundă, chiar peste am avut la un anumit moment. Nu înțeleg care este treaba cu aceste mici sacadări, în ideea în care nu sunt frame drop-uri. Temperaturile sunt foarte bune. Ia stai să facem ceva. Options, Video, Advanced, DLSS, Off. Ok, nu mă așteptam la acest lucru. Se pare că se mișcă un pic mai bine și rata de cadre pe secundă de asemenea a crescut. Băiețel, îmi pare foarte rău de tine că ți-ai dat spawn lângă mine, în ideea în care nu cred că există un jucător de BF mai rău decât mine. În orice caz, îmi place cum se mișcă jocul, îmi place faptul că rulează la o rezoluție 2K, deși la Full HD aș avea ceva mai multe cadre pe secundă, dar am zis, hei, dacă tot Cyberpunk a reușit să ruleze la 2K, hai să testez toate jocurile la această rezoluție. Ei bine, uite că am terminat și cu asta și am ajuns la finalul videoclipului. În concluzie, se pare că cea mai slabă, cu ghilimelele de rigoare, placă din seria 3000, în combinație cu un i5 generația 11-a, îți pot oferi o experiență de gaming detaliată,
fluidă și la o rezoluție 2K. Pe partea cealaltă, dacă vă întrebați ce caută un procesor K pe o astfel de placă de bază, e bine, răspunsul este unul care m-a surprins și pe mine. De obicei, seria Z de chipseturi pentru Intel era orientată către pasionați, entuziaști, pentru cei care vor să își modifice anumite setări mai complexe ale sistemului. Dar Asus are câțiva ași în mânecă și pentru acești oameni și nu mai trebuie să spargi o mică avere pe o placă de bază care să-ți ofere mai mult control asupra sistemului. Acele caracteristici mai avansate se găsesc și pe acest chipset B560M-A. Într-adevăr, este o placă de bază ceva mai scumpă decât una tradițională, dar nu la fel de scumpă ca una dedicată cu chipset Z. Așadar, poți să ai mai mult control asupra acestui procesor pentru că este deblocat și placa de bază îți permite să modifici acele setări sau să înveți despre ele, ceea ce mi se pare un plus. În final, mai avem de vorbit și despre preț. Un astfel de sistem se învârte în jurul sumei de 7900 de lei. Dar acest preț poate fi influențat și de alegerea componentelor, dar cel mai mult de placa grafică pe care tu o alegi. Ce mi se pare interesant este că în ultima vreme nu mai ai nevoie de vârful de gamă ca să te bucuri de gameplay fluid și detaliat. De ce spun acest lucru? E bine, dacă mai țineți minte, acum câțiva ani de zile, dacă aveai un i5, dacă aveai, să zicem, un 1050, nu aveai toate detaliile, poate nu puteai să rulezi la rezoluție maximă jocul și atunci, da, trebuia să investești în acele componente mai scumpe. Dar dacă te rezumi la un astfel de sistem, după cum ați putut observa și voi, poți să te joci jocuri foarte grele fără absolut nicio problemă. Iar asta este un aspect care mă bucură, pentru că nu mai trebuie să spargi o gălăgie de bani pe un sistem care să-ți satisfacă ție nevoile. Da, într-adevăr, aproape 8.000 de lei, poate 9.000 de lei este foarte mult pentru un astfel de sistem. Dacă te gândești altfel, îl poți avea o mai mare perioadă de timp. Gândește-te că nu trebuie să schimbi placa video în următorii 3 sau 4 ani de zile, nu trebuie să schimbi procesorul pentru că este destul de capabil să ruleze și sistemele de operare, și aplicațiile, și jocurile care vor apărea în viitor. Cam asta ar fi și pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Dați-vă cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos și dacă vreți să vedeți și astfel de videoclipuri în viitor, build-uri, gaming, teste și așa mai departe, de asemenea nu ezitați să scrieți și cine știe, poate găsim altă configurație și mai ieftină sau găsim o altă metodă de a asambla aceste componente ca să ai o experiență fluidă de gaming. Salut!